că am dreptate. Am prea multe târfe pe metru pătrat, câteva aici, câteva acolo. Unele din ele au și gagici, altele sunt solo. Cântă deschidere doar pentru tai de la Science sau 50 Cent. Mă simt ca pe mine, iar pistele astea au două fețe ca Harvey Dent. Două târfe spate sunt doar accesorii.